Mai depunem la capela de vis-a-vis. Nu? Mergem și vis-a-vis, depunem un exemplar și pentru decedații din partid, mi se pare corect. În stilul caracteristic, doctorul Ion Vasile și-a depus candidatura la sediul central al PSD Buzău astăzi la orele dimineții. De altfel, a fost un moment anticipat de mai mult timp, în condițiile în care fostul senator de Buzău a păstrat legătura cu oamenii din partid, după ce a fost îndepărtat de la șefia organizației județene. După ce și-a înscris candidatura și-a lăsat o listă de întrebări legate de modul în care va fi organizată conferința județeană de pe 19 septembrie, Ion Vasile a susținut o conferință de presă. Nu mi-e indiferent ce se întâmplă în Partidul Social Democrat după 20 de ani în care am condus această organizație politică și am condus-o câștigătoare fiind în toate competițiile electorale pe care le-am avut în acești ani. Al doilea considerent, dacă vreți, este faptul că m-aș duce pe lumea elantă când vrea eu și nu domnul Boșcodeală, fără a-mi oferi o satisfacție care culmea coincide cu prevederile statutare ale partidului. Adică să fiu ales sau neales într-o conferință a partidului transparentă, corectă și fără intervenția nimănui. Atât la depunerea candidaturii la sediul partidului, cât și la conferința de presă, Ion Vasile a fost flancat de președintele executiv al PSD Buzău, deputatul Marian Ghiveciu, fostul președinte al Consiliului Județean, senatorul Victor Mocanu și deputatul Adrian Mocanu, vicepreședinte al organizației. Suntem aici o echipă. Vreau să vă spun că această echipă este mult mai mare, dar noi suntem exponenții acestui grup, care dorim, în primul rând, reașezarea, revenirea la niște norme de comportament etice, revenirea la normalitate în partid și care, ca și manifestare, această normalitate este relația între oameni și anume respectul de care trebuie să se bucure membrii partidului, militanții partidului, cetățenii județului nostru și acelor care a relației între cei care vremelnic conduc această organizație politică. Cei mai importanți susținători ai candidatului Ion Vasile și-au punctat câteva dintre motivele pentru care au ales să îl sprijine pe fostul lider al PSD. Eu am încredere în domnul doctor Ion Vasile că va reuși să aducă la tratative toți membrii noștri și nu vreau să fie vorba despre o gașcă care înlocuiește altă gașcă, ci pur și simplu de a găsi, eu știu, pentru fiecare organizație în parte, timpul de a sta de vorbă cu fiecare, fără a ține cont de prieteniile, de gradele de rudenie pe care le avem cu anumiți președinți primari din teritoriu. Deși în trecut a avut conflicte cu cel pe care acum îl susține, fostul șef al Consiliului Județean Buzău, senatorul Victor Mocanu, a explicat că soluția pentru ca partidul să ajungă o forță și mai puternică pe plan local și național este revenirea în fruntea organizației a lui Ion Vasile. Singurul om care poate din nou să ridice organizația județeană la ceea ce a fost ea, singurul om care poate din nou să coaguleze forțele politice și marea masă de oameni, membri PSD, este domnul dr. Ion Vasile. De aceea, sprijin această candidatură prin activitățile pe care le-am desfășurat și le voi desfășura în continuare. La rândul său, deputatul Adrian Mocanu a precizat că este sigur de victoria lui Ion Vasile la alegerile interne pentru desemnarea unui nou lider al PSD Buzău. Are o foarte bogată experiență de conducere, are știința de a pregăti campaniile electorale, modul în care știe să promoveze cadrele valoroase ale Partidului Social Democrat. Toate acestea sunt net superioare managementului politic
al grupării Boșcodeală. Domnul Ion Vasile are și se bucură de un sprijin extraordinar din partea unui număr foarte important de aleși PSD. Eu cred că domnul doctor Ion Vasile va câștiga în mod sigur președinția PSD și va aduce un nou suflu constructiv în partidul nostru. În timp ce Ion Vasile dezvolta motivele pentru care dorește să revină în fruntea partidului, la sediul central al formațiunii se afla liderul actual, primarul Constantin Boșcodeală. Acesta nu va mai candida pentru un nou mandat din cauza problemelor pe care le are în justiție, fiind condamnat în primă instanță la 5 ani cu executare în dosarul Gloria. Edilul șef îl susține pe deputatul Marcel Ciolacu, de unde și reacția sa după anunțul făcut de Ion Vasile. Vreau să mă delimitez distinct de acest grup care a făcut conferința de presă astăzi. Va fi un război? Nu cred că va fi niciun război. Cred că vor fi alegeri, fără niciun fel de problemă, și după aceea toate lucrurile se vor liniști. Cred că acest grup vrea să pună mâna pe ceva. Dacă ei se gândesc la Partidul Social Democrat, se înșală. Așadar, după aproape 4 ani în care a preferat să stea departe de politică, Ion Vasile revine în spațiul public din postura de candidat la șefia PSD Buzău. Conferința județeană, în urma căreia va fi ales un nou președinte al organizației, va avea loc pe 19 septembrie. În jurnalul de mâine veți putea urmări atacurile lansate atât de Ion Vasile, cât și de echipa care îl susține la adresa taberei ce îl promovează pe contracandidatul Marcel Ciolacu, precum și câteva din replicile siropoase cu care fostul senator ne obișnuia la fiecare apariție a sa în fața presei. Mulțumesc! Plăcere și bună ziua! Bună ziua!